Viitorul e al tău, noi punem temelia. UDCB, construim pentru România. UDCB, Universitatea de Construcții București. Bună ziua tuturor! Am înțeles că prezentarea PowerPoint e ușor cronofac, așa că voi încerca să sintetizez în 2 minute. E greu de sintetizat. Mă numesc George Artur Găman, sunt directorul general al Institutului Insemex Petroșani, un institut care probabil este cunoscut mai mult din media, prin prisma expertizelor tehnice pe care le oferim în caz de accidente majore. Cu toate astea, institutul nostru oferă o gamă foarte largă de servicii conexe, axate în principal pe protecția împotriva exploziilor. Deținem de asemenea un organism de evaluare a conformității, notificat la Bruxelles, prin care gestionăm mai multe directive, și anume securitatea echipamentelor electrice care funcționează în medii potențial explozive, echipamente individuale de protecție, explozivi de uz civil și articole pirotehnice. Am onoarea de a fi responsabilul instituțional. Suntem lideri la Work Package 6, explozii, incendii ale clădirilor și riscuri geotermale, și la alte pachete transversale. Adică ne prezentăm cu 5 persoane cheie și 20 de persoane implicate în acest proiect. Doresc să-i mulțumesc domnului rector Băcăreanu și întregii echipe pentru eforturile deosebite care au fost depuse cu succes pentru acest proiect. Sper să colaborăm foarte bine spre excelent. Vă mulțumesc! UDCB, viitorul e al tău, noi punem temelia. UDCB, construim pentru România.